Salut! Astăzi vreau să continuăm discuția despre mutarea separării conductorului PEN din BMP în tabloul nostru general și de asemenea vom vedea ce protecții își dorește distribuitorul să existe în fiecare BMP. Observăm că în acest BMP s-a făcut separația conductorului PEN în null și PE și ne pleacă în casă null, fază și respectiv PE. Ce observăm din această imagine? Observăm că distribuitorul în acest BMP a pus dispozitiv de protecție la supratensiune. De ce a făcut asta? Pentru că în cazul în care se întâmplă să se rupă penul în amonte, iar noi avem daune materiale, distribuitorul este obligat să ne despăgubească. Deci distribuitorul nu-și dorește sub nicio formă să despăgubească pe nimeni și atunci pune aceste dispozitive de protecție la supratensiune care în caz de pen rupt, în caz de supratensiune, vor declanșa această bobină de declanșare. Bobina de declanșare la rândul ei va declanșa acest RCBO. Este foarte important să înțelegem politica distribuitorului. Distribuitorul în general nu vrea să-și asume niciun fel de răspundere în plus față de ceea ce are deja. Dacă este să ne uităm în această planșă, observăm exact ce v-am spus. Avem un dispozitiv de protecție la supratensiune care declanșează undeva la 270 de volți curent alternativ și de asemenea poate declanșa dacă tensiunea coboară sub 50 de volți. Ceea ce putem să mai observăm este că în acest BMP există un RCBO, curbă C, curent nominal 25 de amperi și de asemenea observăm că capacitatea de rupere a acestui dispozitiv este de 10K, ceea ce este absolut ok. Distribuitorul de asemenea a ținut cont și a pus un dispozitiv care are clasa 3 de limitare energie, ceea ce este foarte bine și de asemenea se vede după acest simbol, se vede clar când este on și când este off, exact ceea ce cere normativul. Deci acest RCBO este pus în acest BMP conform normativelor și este greu să contrazică cineva această afirmație. Dacă este să ne uităm la schema acestui BMP, foarte mulți oameni cred că îi pot să mute separarea conductorului PEN din BMP în tabloul general și de asemenea cred că este o soluție mai bună. Dacă este să ne uităm în această schemă de la BMP, distribuitorul întotdeauna va pune un RCBO pentru că în primul rând trebuie să protejeze branșamentul anti-incendiu. După cum știți, acest RCBO este la 300 de mA, deci asigură o protecție bună împotriva incendiilor pe branșament și de asemenea distribuitorul își dorește această protecție RCBO pentru a preveni furturile din rețeaua de distribuție. După cum știți, înainte de 90, dacă reușești să iei faza din contor și nulul de pe calorifer, să zicem, puteai să faci contorul să nu mai înregistreze. Exact asta vrea să prevină distribuitorul, să nu poți să iei faza din BMP și respectiv nulul să-l improvizezi pe o priză de pământ. Din acest motiv, distribuitorul niciodată nu o să vrea să scoată această protecție RCBO din BMP și nu are nici măcar un motiv să o facă. În cazul în care noi am vrea să mutăm separarea conductorului PEN, care o vedeți aici în această imagine în partea stângă din BMP în tabloul general, ar trebui ori să scoatem acest RCBO și să punem un MCB. Distribuitorul niciodată nu o să facă asta, sau chiar mai rău să punem cleme în locul acestui dispozitiv, practic să-l strapăm total și în acest caz să zicem că am avea un PEN conform în tabloul nostru general. Trebuie să reținem că
Dacă noi în locul acestui RCBU am pune un MCB, acest MCB-ul nu ar mai declanșa dacă am face separarea la noi în tabloul general, dar penul acela nu ar mai fi conform, pentru că, după cum știți, după cum spune I7, penul nu poate fi secționat sau nu poate fi protejat în niciun fel. Ce observăm în această schemă? Observăm că distribuitorul vine cu penul, intră în această clemă și din această clemă pleacă odată, cum e normal să plece la priza de pământ locală, și odată pleacă nulul spre contor. Este schema absolut clasică. De asemenea, observăm că mai avem o priză auxiliară care asigură referința pentru acest dispozitiv de protecție la supratensiune. Cum am spus într-un video anterior, în cazul în care această conexiune între dispozitivul de protecție la supratensiune și priza auxiliară s-ar întrerupe, dispozitivul de protecție la supratensiune ar comanda în continuu declanșarea bobinii de declanșare. Deci distribuitorul spune că foarte clar și prin această schemă avem siguranța, separatorul cu fuzibile, apoi contorul, apoi aceste protecții, RCB-ul și apoi avem aici ceea ce duce la consumator. În niciun caz nu se poate face în alt fel, oricine vă spune altceva, probabil că încearcă doar să, nu știu, doar să facă vizualizări. Haideți să vedem și din această planșă. Observăm acest dispozitiv, este un separator cu fuzibil. Ce este interesant este că distribuitorul nu a folosit un 1038, a folosit un 1451. Așa cum v-am spus de foarte multe ori, 1038 oferă un compromis, siguranța 1038 oferă un compromis între mărimea acesteia și siguranța pe care o poate oferi. Dacă este să ne uităm mai clar la această imagine, aceste separatoare cu fuzibile nu ar fi neapărat foarte proaste. Ideea este că unii oameni chiar le-au testat în condiții de consum chiar la 40 de amperi. Ideea e că ele nu sunt proaste atunci când sunt noi și siguranțele sunt noi și lucioase. Tot cineva cunoscut pe la noi, un youtuber, spunea că siguranțele ar putea ține o viață dacă nu te joci prea mult cu curentul prin casă. Siguranțele fuzibile, dacă nu sunt de o calitate excelentă, se oxidează, nu mai arată la fel cum arătau în prima zi când le-ați cumpărat. De asemenea, aceste separatoare cu fuzibile, dacă nu sunt de o calitate bună, ați putea avea mari probleme cu ele datorită faptului că aceste dispozitive asigură un contact destul de puțin ferm, datorită faptului că au această închidere cu sertar. Să trecem la lucruri mai importante. Există și separatoare cu fuzibile de o calitate mult mai bună decât ceea ce se folosește pe la noi. Vom vedea imediat ce spune distribuitorul în legătură cu acest lucru. Dacă este să ne uităm la acest document pe care o să vi las linkul în primul comentariu. Protecția împotriva curenților de sarcină, scurt-circuit și curenților diferențiali rezidual produși în aval în instalația de utilizare a consumatorului. Deci blocul de măsură și protecție monofazat trebuie să facă neapărat asta, scrie aici la funcțiuni, scrie distribuitorul. Deci protecție împotriva curenților de suprasarcină, asta înseamnă că trebuie să avem un dispozitiv de tip MCB și de asemenea curenți diferențiali, adică să aibă și funcție de diferențial. Deci nu se tocmește nimeni cu acest aspect. Dacă este să ne uităm la 4.2, întrerupător automat bipolar de branșament cu protecție la suprasarcină și scurt-circuit și la curent diferențial rezidual. Deci încă o dată distribuitorul spune că este nevoie de, este obligatorie, să zicem, protecția
diferențială în BMP. De asemenea, distribuitorul mai spune la 4221 întrerupător automat bipolar de branșament, tip întrerupător automat RCBO. Deci nu există niciun fel de dubiu ce dorește distribuitorul să fie în BMP. Nu scrie nicăieri de protecție MCB și distribuitorul nu va accepta sub nicio formă ca cineva să schimbe protecția diferențială din BMP ca să-și facă el separarea PEN în tabloul general. Aici scrie la 9.5 în același document. Vă dați seama cât de important este dacă distribuitorul repetă asta de 5 ori. Protecția împotriva electrocutării prin atingere indirectă se realizează conform standardelor în vigoare. Echipamentul din BMP asigură protecția la curent diferențial 300 de mA. Ce mai spune în acest punct? În cazul în care consumatorul dorește instalarea în tabloul de distribuție propriu a unei protecții suplimentare împotriva electrocutării prin atingere indirectă la curenți diferențial reziduali, aceasta trebuie colerată cu protecția din BMP, adică 10 sau 30 de mA. Ce mai spune distribuitorul? Tabloul de distribuție al consumatorului nu face parte din instalațiile aflate în proprietatea operatorului de distribuție. Înseamnă clar, BMP-ul face parte din proprietatea operatorului de distribuție și acesta decide clar ce protecții trebuie să fie și ce protecții trebuie să nu fie în BMP. Deci nu există niciun fel de dubiu în legătură cu asta. De asemenea, exact cum am mai spus în alte videoclipuri, distribuitorul își asumă până în BMP ruperea conductorului PEN. Dacă conductorul PEN este rupt până în BMP și nu reușește protecțiile din BMP nu reușesc să te protejeze de acest defect, distribuitorul va trebui să te despăgubească. Nu același lucru se întâmplă dacă noi încercăm să prelungim acest conductor PEN, nu văd cum, dar sunt o grămadă de comentarii la diferite videoclipuri. Dacă noi încercăm să prelungim acest conductor PEN într-un fel sau altul, să-l ducem până la noi în tabloul general, în primul rând, legal, distribuitorul nu are nicio treabă dacă prelungirea aceea a conductorului PEN se rupe, suportăm practic paguba și de asemenea în caz de incendiu, în caz de probleme, această improvizație, această prelungire a conductorului PEN până în tabloul general poate avea efecte juridice. Deci nu ne jucăm cu chestia asta, nu chemăm noi niște oameni de la distribuție și le dăm 50 de lei și ne schimbă această protecție cu MCB, pentru că putem răspunde legal pentru orice modificare am avea făcută, pentru orice nu este conform cu ceea ce își dorește distribuitorul. Deci, cum am spus și în celălalt video, ar fi bine să evităm orice gen de improvizație, să evităm orice idee de a pur și simplu a muta ceva din BMP în tabloul nostru general, pentru că pe lângă faptul că este ilegal, este și periculos și de asemenea putem să nu încasăm asigurarea pe care o avem pe casă în caz de incendiu, pentru simplu fapt că am făcut niște improvizații pe care nu trebuia să le facem. Cam atât în acest video, vă mulțumesc că m-ați urmărit și ne vedem într-un video următor.